Zilele trecute cu șeful EMEA al A.T. Kearney, domnul Johan Auric, o perspectivă din afară asupra evoluției economiei românești și mai ales a mesajului transmis de către autorități. Întrebați-vă dacă aveți voința și ambiția să deveniți cu adevărat mari. Deocamdată nu sunt semnale la nivelul autorităților, așadar o să avem o serie de emisiuni în care vom întreba autoritățile în ce măsură există ambiție la nivelul factorului de decizie din România, spre deosebire de Turcia, am văzut clar, nu există. Iar în ceea ce privește această restructurare a companiilor publice și un management privat la vârful lor, la nivel declarativ, da, se întâmplă foarte multe, însă cum sublinia și șeful PM al A.T. Kearney, este un slogan bun. Sunt ani grei de muncă, ani la care România trebuie să se înhemeze. Înainte chiar vom discuta despre toate aceste nevoi, printre care și de comunicare și nu numai. Alături de mine în platou se află domnul Alex Cernătescu, este directorul executiv al companiei Infinite Solutions. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Am urmărit o perspectivă de la un consultant în management strategic, un consultant care a restructurat printre altele Departamentul de Apărare al Statelor Unite și am văzut ce perspectivă are asupra României. Cum vi s-a părut acest interviu în primul rând? Foarte, foarte interesant, că doar ce l-am văzut împreună aici și am identificat foarte multe păreri pe care le avem și noi în comun cu dânsul. Trebuie menționat că oricum, dat fiind contextul general, mai ales cel economic, oricum toate companiile trebuie să meargă în zona asta de consultanță. Adică nu ne mai permitem și nu ne-am permis vreodată, dar cu precădere acum nu ne mai permitem să fim pur și simplu furnizori. Trebuie să mergem în zona asta de consultanță în absolut tot ceea ce facem, mai ales în zona comunicării. Și ajungem aici, la compania pe care o reprezentați. Vorbiți-ne un pic despre Infinite Solutions, ca să ne dăm seama perspectiva omului de afaceri pe care o aveți. Bun, despre compania noastră pot să spun că are 4 ani, abia i-am împlinit în aprilie. Suntem foarte mândri să ne lăudăm cu o evoluție foarte bună pe care am avut-o, adică am reușit să ajungem printre principalii jucători în zona de interactiv într-o vreme foarte, foarte scurtă. Avem clienți alături de noi, alături de care am fost și în perioade bune și mai ales în perioade rele, că în ultimii 4 ani economia mondială ne-a arătat că poate fi și dificil. Că poate fi dificil. Suntem o companie foarte tânără, pornind de la media de vârstă, care e undeva pe la 24 de ani în interiorul întregii companii. Suntem o companie tânără ca și atitudine, adică ne dorim foarte mult să arătăm în continuare că se pot face lucruri în țara asta și cam asta în câteva cuvinte. Concret, ce a însemnat pentru clienții dumneavoastră? Cum i-ați ajutat pe parcursul acestei crize? Vorbim de firme din real estate, auto, din piața financiară, practic exact domeniile care au fost foarte puternic afectate de această criză. De ce au avut nevoie și cu ce ați răspuns? Foarte, foarte bună întrebare. Țin să vă spun că în momentul în care criza a lovit la nivel mondial și o vedeam așa cum se îndreaptă spre România, eram exact în mijlocul acestor domenii. Adică aveam clienți auto, real estate foarte, foarte mult, produse financiare, nu mai zic, și noi trebuia să facem față cu brio provocărilor celor noi. Evident că am stat jos, evident că am avut, să zic așa, abilitatea să stăm jos mai întâi în interior și apoi cu fiecare dintre clienții noștri și i-am sfătuit, am fost lângă ei. Nu a fost ușor. Nu a fost ușor deloc, dar... Pentru că bugetele de marketing cu siguranță au fost printre primele care au avut de suferit. Prima senzație și primul impuls pe care îl are spenderul în publicitate, clientul, este să taie bugetul. Adică, ok, de unde economisim? De la marketing. Alături de clienții noștri am stat jos și am convins că nu este întotdeauna cea mai bună soluție. Este foarte important să comunici, este important să comunici în criză. Este important să te menții acolo, să spui ce ai de spus și să ții mesajul în continuare viu în mintea consumatorilor. După cum ați și văzut, companiile care au continuat să comunice în criză au avut rezultate foarte bune în continuare și s-au menținut, nu neapărat în creștere, că nimeni nu o să spună acum că poți să crești când toată piața scade. Când toată piața scade, dar poți să rămâi acolo. După părerea noastră, în criză e foarte important să te menții.
În ceea ce privește exact direcțiile pe care le-ați abordat, spre ce s-a înclinat strategia cu care veneați, strategia de promovare într-un moment de criză, că vorbim de auto, că vorbim de real estate, cu siguranță domină partea de interactive. Da, partea de interactive are un rol foarte, foarte important în mixul de comunicare, mai ales în perioada crizei. Ne-am dus foarte mult în zona de campanii performance, ne-am dus foarte mult în zona de campanii la căutare. Am încercat să adaptăm mesajul clienților noștri și să-l punem exact acolo unde consumatorul îl caută. Ne-am dus foarte mult în toate motoarele de căutare, ne-am dus mult în campanii pe Facebook, ne-am dus mult în zona în care dacă acel consumator dorea să cumpere acel produs, să fim siguri că clientul nostru are mesajul acolo. Adică ne-am dus în zona de, să spun așa, preemptive. Deci ne-am dus exact pe clienții care puteau să-și permită să cumpere. În acest moment clienții, și sunteți în continuare alături de clienți și probabil vă pregătiți pentru următoarea fază, pentru că deja piețele de scădere s-au cam săturat. Undeva în perioada următoare vom avea stagnare și poate chiar creștere. Se schimbă strategia? Într-adevăr, așteptăm să vedem semne concrete. Mulți dintre clienții noștri în continuare așteaptă rezultate din research și vor să vadă concret că ne îndreptăm spre o creștere. Sincer să fiu, oricum e un întreg cerc vicios, mai ales pe domeniul nostru, pentru că consumatorul, pe de-o parte, într-adevăr, are veniturile mai reduse, pe de altă parte, e și factorul ăsta psihologic, pentru că nu știe exact ce o să urmeze. Până nu avem o imagine concretă, nu pot să vă spun că aș sfătui vreunul dintre clienții noștri să se întoarcă la strategia de a cheltui banii. Deci așteptăm semnale clare de revenire și apoi... Dar comunicăm în continuare. Suntem acolo unde trebuie să fim cu mesajul nostru, dar în continuare n-aș recomanda să ne apucăm să cheltuim banii ca înainte. Pe diverse campanii. Comunicarea autorităților. Sunteți un specialist pe această piață de publicitate. Cum comentați? Cum vi se pare campania de comunicare a autorităților române în această perioadă de criză? Haideți să vă spun în primul rând ca și cetățean al acestei țări și după aceea vă răspund ca și expert în comunicare. Este un mesaj fracționat, nu este congruent, nu este clar, nu e coerent, nu este același, se modifică de la o zi la alta. Este și normal că nu vrei să te arunci în investiții, este și normal că nu vrei să-ți cheltuiești banii. Acum, ca și expert în comunicare, pot să vă spun următorul lucru. Ar trebui, și asta ar beneficia direct economia, ar trebui un mesaj clar, coerent, stabil, în care consumatorul final, cetățeanul, să înțeleagă, să poată să aibă o imagine clară și de încredere a ceea ce îl așteaptă. Credeți-mă că dacă știi sigur și înțelegi clar ce vor să spună autoritățile și ce vor să facă, și ce vor să facă și o singură voce care vorbește și spune același lucru, normal că poți să iei decizii mai bune, fie că vorbești de bugețelul familiei, fie că vorbești de bugetul unei companii. Va deveni statul un client al companiei noastre în viitorul apropiat? Sincer să vă spun, în contextul actual și la ceea ce văd despre stat, nu. Nu vrem să servim statul. Îmi pare rău. Deocamdată adică, nici măcar să-i ajutați în această direcție. Aș ajuta doar pe partea de consultanță, aș sta jos cu dânsi, aș sta jos cu mai multe. Chiar și sunt anumite ministere unde ne-ar plăcea să dăm o părere, dar vă spun sincer, compania noastră nu va servi statul dacă în continuare are abordarea asta față de... Alex Cernătescu, mulțumesc frumos pentru intervenția în emisiunea Ora de Bani. Am stat de vorbă cu directorul executiv al Infinite Solutions, o companie pornită acum 4 ani. Domnia sa are 28 în prezent, avea 24 atunci, o companie